Bună ziua și bine v-am găsit la o nouă rețetă pe acest canal. Astăzi vom face bomboane Dubai, pentru că am postat aceste bomboane pe grupul meu de Facebook și mi s-a cerut rețeta și am promis că o voi posta. Aceste bomboane sunt, bineînțeles, de post vegane și mai dietetice, nu conțin zahăr și nu conțin nici acel cataif. De data aceasta, crema am făcut-o doar din fistic și ciocolată albă. Am făcut aceste bomboane și pentru că săptămâna aceasta mama mea împlinește un anumit număr de ani și vreau să-i fac o surpriză plăcută. Ingredientele le veți găsi ca de obicei jos sub video în descriere, atingeți acolo unde scrie altele sau mai multe. Eu am aici o cantitate dublă de ingrediente, dar dumneavoastră o să vă spun doar pentru 30-35 de bomboane. Deci vom pune într-un blender 100 de grame de fistic. Aveți grijă să nu fie excesiv prăjit pentru că va fi maroniu. Dacă doriți să fie verde, folosiți un fistic ro sau un fistic uscat, dar nu prăjit excesiv. Eu l-am pus și în apă fierbinte și am scos pielița aceea pentru a fi mai verde. L-am pus în blender cu 50 de grame de cremă de cocos partea tare sau lapte de cocos din acela mai gros, la fel, doar partea tare, punem la frigider și luăm doar partea tare. Am mixat aproximativ 5 minute, apoi am lăsat deoparte și am topit ciocolata pe baie de aburi, 100 de grame de ciocolată albă vegană îndulcită cu stevia. Am topit-o pe baie de aburi, apoi am adăugat-o peste fisticul din blender și am mixat încă puțin până s-a încorporat și ciocolata. Deci nu mixăm foarte mult, nu este neapărat nevoie să facem pastă, dar putem folosi în loc de 100 de grame de fistic, putem folosi 100 de grame de pastă deja făcută de fistic. O să vă las sus în dreapta și jos în descriere cum se face această pastă de fistic în casă. Așa arată crema pe care o vom folosi în bomboane, dar ce am dorit să amintesc, eu am adăugat în această cremă și aproximativ 20 de grame de orez integral expandat, pe care l-am mărunțit pentru ca această cremă să fie mai crocantă. Aici am două forme de bomboane. Voi obține din aceste forme 30 de bomboane. Ciocolata am topit-o la fel pe baie de aburi. Aici am 150 de grame de ciocolată vegană îndulcită cu stevia. O să vă arăt două metode prin care puteți face aceste bomboane, cu forme și fără forme, dacă nu aveți forme. Deci acum o să vă arăt cum faceți dacă aveți forme. Vom pune ciocolata topită, aveți grijă, temperația o să ajungă la aproximativ 20 și ceva de grade. Să nu fie foarte lichidă, deci se vede din ochi, să nu fie foarte lichidă, de nici foarte groasă. O vom pune cu o linguriță sau chiar cu un poș în aceste forme. Apoi, după ce vom răsturna pe o hârtie de copt, vom curăța excesul și de pe foaia de copt de ciocolată și de pe aceste forme. Le vom da la frigider pentru jumătate de oră. Apoi repetăm operația dacă vedem că stratul de ciocolată este foarte subțire. Vom mai repeta încă o dată această operație și apoi, când ciocolata s-a întărit, vom lua câte puțin din această compoziție, vom forma un fel de biluțe și vom pune în fiecare formă. Apoi vom topi din nou ciocolată. De data aceasta ne va trebui foarte puțină ciocolată. Vom păstra din 150 de grame, deci am folosit în total. Și vom închide formele cu ciocolată. Am pus într-un poș ca să-mi vină mult mai ușor. Și vom închide aceste forme, apoi le vom da din nou la frigider sau la congelator pentru minim 2 ore sau chiar peste noapte. Aici am restul de cremă, am transformat-o așa în biluțe de aproximativ 15 grame.
Am pus o folie alimentară pe această farfurie și am dat-o la congelator. Eu am lăsat-o peste noapte, dar puteți să o lăsați câteva ore. Apoi la fel am topit 150 de grame de ciocolată vegană îndulcită cu stevia și am dat aceste bombonele prin ciocolată. M-am ajutat de o furculiță ca să scot bomboanele din ciocolată. Aveți grijă, scurgeți foarte bine pe margine ciocolata și scuturați puțin așa cum se vede ca să nu aveți surplus de ciocolată, pentru că aceasta se va scurge în tavă și nu vă va mai ajunge pentru toate bomboanele. Așa arată bombonele după ce le-am dat prin ciocolată. Deci ciocolata la fel trebuie să fie temperată la aproximativ 20 ceva de grade, dar se cunoaște din ochi. Deci nu trebuie să fie foarte subțire, cum este spre exemplu aceasta pe care am topit-o ca să decorez, dar nici foarte groasă. Apoi am topit ciocolată albă pe care eu am aromatizat-o și am și colorat-o totodată cu o pudră de zmeură naturală. Am pus-o într-un poș, deci aproximativ 20 de grame de ciocolată albă, la fel vegană îndulcită cu stevia. Am pus-o așa cum se vede pe bombonele și apoi am presărat și puțin fistic tăiat grosier. Așa arată bomboanele. Bineînțeles, le-am pus la frigider din nou. Ce am uitat să amintesc, în crema de bomboane adăugați o aromă, pentru că fisticul nu prea este atât de aromat și bomboanele nu vor fi atât de gustoase. Adăugați o aromă, vanilie sau orice altceva vă place. Așa arată bomboanele terminate, deci le-ați văzut pe cele care le-am scos din forme și cele pe care le-am făcut fără forme arată așa. Sunt și acestea destul de drăguțe. Le-am scos din forme, le-am așezat pe hârtiuțe din acestea speciale pentru bomboane care se găsesc în comerț și pe acestea le-am pus într-o cutie pentru că, așa cum v-am spus, este ziua mamei mele și vreau să îi fac o surpriză plăcută. Părerea mea este că acestea pe care eu le-am decorat și cu ciocolată din aceasta cu aromă de zmeură sunt mai gustoase, acestea sunt mai frumoase ca aspect, dar celelalte glazurate cu ciocolată de zmeură sunt mai gustoase. Chiar dacă sunt bomboane mai dietetice, ca de fiecare dată vă recomand să nu faceți abuz, să consumați o bombonică, două maxim. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. Totodată vă rog, dacă doriți să mă susțineți pentru a continua, abonați-vă la acest canal pentru că este gratuit, lăsați un comentariu și distribuiți rețetele dacă vă plac. La revedere! O zi bună!